Hei, salutare tuturor! Eu sunt Leonardo și astăzi îs alături de băieții mei, Raul și Rico. N-am mai făcut un video de foarte mult timp. De 2 luni. Româna este grele. Da, româna este grele. Să-mi bag. Da, și am revenit cu un nou video. Doar discutăm despre niște probleme de YouTube. Am făcut 38 de abonați. Și cu ei au venit și hateri. Da. Am avut 21 și acum avem 38 o minune ca am crescut. Ba, 38 avem. Da, 38 avem. Am avut 39, dar unul cred că se dea. Dacă ne încurcăm dacă ne încurcăm cum vorbim, să nu credeți că nu știți să vorbi. Că dacă ne bâlbâim puțin, dacă și alți youtuberi se bâlbâiesc, nu doar noi. Bâlbâi. Hai mă, repede. Raul n-a mai filmat de mult. Wow. Și am văzut că ne-a spus niște provocări în comentarii, dar nu le facem astăzi. nu le vom face când va fi cald, le vom face. Da. Pentru că mai avem și să ne udăm cu o găleată de apă. Eu să-mi torn la apă. Da. O găleată de apă în cap. Acum să vorbim despre niște hateri. Mă, dacă nu vă place acest video, nu mă. Nu mă dezamăgește. Nu mă dezamăgește. Pentru că îs 23 de like-uri la un video, 24 chiar și 11 like-uri și 24 de dislike-uri. Da, bă, unii au zis că este fost de skin. Bă, nu înțelegeți că există o aplicație pe nume Skin for Minecraft Pocket Edition. De acolo le-am downloadat, da. Nu le-am furat, ce nu înțelege. Nu te băga până aici. Așa de turci. Oh my god. Și dacă nu știați să avem calitate, nu ne permitem să avem calitate HD sau cât 1080p, da. Dar e destul de bună calitatea videoului, că este 720p. Adică în HD. Nu e chiar full, dar nu full HD, HD atât. Bă, și dacă nu vă place acest video, vă rog, nu mai dați acolo dislike-uri, că mie nu-mi place. Mă doare inima, mă face să mor. Dacă nu vă place, nu dați nimic like și nici dislike. Dacă vă place, dați like și dacă nu dați nimic. Am cerut la alți youtuberi să-mi facă promovare, nu știu cum, un youtuber, nu știu cum era, face Minecraft, are 52 de abonați, a spus în comentarii să-mi facă promovare, nu știu dacă îmi face promovarea, dar lăsați-vă pe spate. Nu știu. Lasă asta, masa. Mă mișcați, mă, stați. Iar ăsta-ni asta, rog. Iar ăsta-ni? Da. Și ce ne spuneți nouă că nu vorbim corect? Vorbim cum putem. Corect, tot pe o spaneală. Da. Dacă ne bâlbâiți, nu vorbim bine. Înseamnă așa? Nu mai mișcați, mă, masa, mă. Care-i caldă, mă, nu. Nu că tu pui din de pe unul pe altul. Gata, bă. Băi, ne bâlbâim și filmăm. Da, avem emoții. Vai, poate e paparații pe acolo. Cu camerele. Da, și nu mai avem ce vorbi. Cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. A fost foarte scurt. Este de 4 minute și 20 de secunde. 21. Dar dacă nu vă place acest video, nu vă uitați la el și nu dați niciun dislike. Dacă vă place, dați like, dacă nu v-am mai zis, nu dați dislike. Dacă vom strânge la acest video 15 like-uri, vom fi foarte bucuroși. Vom mai posta un episod de Minecraft. Nu știu dacă mai vom face Minecraft. Dar trebuie să facem. Unii oameni au spus în comentarii despre Minecraft că nu mai facem Minecraft pentru că în 2016 nu mai se face Minecraft pe telefon. Da.
mai zicem o dată încheiem acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați acolo un like și să-mi lăsați niște comentarii pentru provocări nebune. Da, cam atât. Pa, pa!